Bună ziua și bine v-am găsit la o nouă rețetă pe acest canal. Astăzi vom face clătite de post vegane, mai dietetice, care nu conțin făină, nu conțin gluten, nu conțin praf de copt sau bicarbonat. Este o rețetă delicioasă și sănătoasă. Aceste clătite sunt cu spanac, sunt clătite pentru umplături sărate, nu le recomand pentru umplături dulci. Eu le-am umplut cu o cremă de brânză vegetală, cu roșii, măsline și ceapă verde, dar puteți să le umpleți cu ce vă place și cu ce doriți. Ingredientele le veți găsi ca de obicei jos sub video în descrierea videoclipului. Atingeți acolo unde scrie altele sau mai multe și le voi aminti și acum. Într-un blender vom pune 250 de grame de hrișcă verde hidratată peste noapte. Am lăsat-o peste noapte în apă rece. Puteți adăuga și o lingură de zeamă de lămâie sau oțet pentru a-i mai lua din gust și din miros. Apoi, bineînțeles, a doua zi o clătim bine și o scurgem de apă. Am pus-o în blender cu 250 de ml de apă minerală carbogazoasă, cu o mână de spanac, aproximativ 100 de grame de spanac proaspăt, pe care bineînțeles l-am spălat și l-am scurs de apă. L-am rupt cu mâna, am rupt frunzele pentru a ajuta blenderul și am adăugat și sare, condimente puneți după gust. Puteți adăuga și o lingură, două de fulgi de drojdie inactivă. Puteți adăuga condimentele care vă plac, pudră de ceapă, de usturoi sau puteți adăuga chiar 2 căței de usturoi proaspăt și o bucățică mică de ceapă, dacă vă place, și 2 linguri de ulei de măsline presat la rece și mixăm foarte bine, ajutăm blenderul puțin și mixăm aproximativ 1 minut sau până când totul devine o compoziție foarte fină, o compoziție obișnuită de clătite. Apoi vom transfera compoziția într-un bol și vom pune pe foc mediu o tigaie antiaderentă sau cu fundul mai gros. Dacă nu aveți o tigaie antiaderentă, folosiți o tigaie cu fundul mai gros și ungeți-o cu puțin ulei de măsline. Eu am lăsat tigaia să se încingă, am pus puțină apă și când apa s-a evaporat, înseamnă că tigaia este foarte bine încinsă și am format cu polonicul aceste clătite, așa cum se vede. Le-am făcut mai mici pentru că tigaia mea este mai mare. Și apoi le lăsăm să se gătească aproximativ 1 minut sau până când vedem că se ridică marginile. Atunci întoarcem cu o spatulă și lăsăm și pe partea cealaltă la fel până se rumenește ușor, așa cum se vede. Apoi transferăm pe un platou și continuăm cu celelalte clătite. Vor rezulta în jur de 8-10 clătite din acestea. Acum depinde de mărimea pe care o veți da acestor clătite. Dacă sunt prea multe, mai ajustați din ingrediente. Am umplut aceste clătite așa cum se vede cu o cremă de brânză, cu roșii, cu felii de măsline și cu ceapă verde tocată. Eu am folosit o cremă de brânză tofu, dar dacă nu folosiți brânză tofu, puteți folosi o altă brânză vegetală. O să vă las sus în dreapta și jos în descriere mai multe rețete de brânză vegetală. Această brânză tofu eu doar am mixat-o cu condimente, la fel cu pudră de usturoi, cu pudră de ceapă, cu pudră de curry sau cu orice altceva vă place, cu oregano puteți pune, adăuga dacă vă place. Și vom unge aceste clătite, așa cum am spus, dacă sunt prea multe, puteți face mai puțin, puteți face din 100 de grame de hrișcă sau înjumătățiți cantitățile sau faceți doar un sfert din cantitatea pe care am făcut-o eu. Această rețetă, zic eu, este
ceea ce rezultă din această rețetă este suficient pentru 2 persoane. Dacă umpleți toate aceste clătite, este suficient pentru 2 persoane, pentru un mic dejun. Aceste clătite le puteți consuma sau le umpleți doar în momentul în care le consumați, recomandarea mea, și le puteți păstra la congelator. Dacă faceți mai multe și nu consumați, le puteți păstra la congelator. În momentul în care le scoateți de la congelator, le mai lăsați puțin la frigider sau la temperatura camerei până se dezgheață și apoi le puteți consuma. Eu vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. Totodată, vă rog, dacă doriți să mă susțineți pentru a continua, abonați-vă la acest canal pentru că este gratuit, lăsați un comentariu și distribuiți rețetele dacă vă plac. La revedere! O zi bună!